mai timpuriu, care sunt zemoase, așa, cu sâmburile subțire, grase, cu aromă, foarte bun soi. Stanley, la mie mijlociu și mai târziu sotul Ana Șpeț. Statistic vorbind, nu putem să oferim date privitoare la câți giurgiuveni se consideră împliniți, maturi, ori bărbați adevărați, pentru că au ținut cont de acea zicere mai veche, care îl consideră pe om așezat la locul său, dacă a construit o casă, are măcar un copil și a sădit un pom în viață. De câteva zile, acest lucru îl putem certifica, vânzători de arbuști și pom fructiferi se oferă să dea celor interesați o varietate de material săditor, pentru că toți pomii se prind, susțin comercianții moldoveni. Conștienți că toamna este sezonul cel mai bun pentru plantarea pomilor fructiferi, ofertanții de astfel de material săditor sunt prezenți în piața giurgiuveană. Cu această ocazie ne-am dorit să vedem care sunt gusturile, preferințele giurgiuvenilor și dacă sunt amatori să cumpere pom fructiferi. Fiți amabili, ne spune și nouă ce pomi ați ales? Da, caiș, meri, motruni. Tei, în mod deosebit tei, apoi un gutui și cât și un nuc. Da, încercăm să ne completăm livada. Un cireș timpuriu de mai. Cu prețuri între 13 și 15 lei pe bucată, pomii fructiferi sunt aleși dintr-o mulțime de specii. Cum merge vânzarea? Merge normal, de cum e timpul de plantat pomi și lumea cumpără. Ce soiuri de pomi aveți? Fructiferi, bănuiesc, sunt toți. Toți pomii sunt fructiferi, avem începând cu caiși, gutui, mieri, pieri, cireși, vișini, prune, nectarine, piersici. Toți pomii sunt altoiți, noi venim din Ialomița, Grivița. Cei interesați de arbuștii fructiferi pot avea în ceva timp mure, coacăze și afine, pentru că, spun negustorii, marfa provine dintr-o pepinieră ialomițeană care oferă material săditor adaptat la condițiile din sudul țării.